Salutare tuturor, bine ați venit la episodul 2 din Overdrive. Hai să vedem ce putem face în acest episod. Am ajuns la nivelul 4 din 40. Suntem la actul 1 și am observat că, da, sunt mai mulți boss și am avut dreptate. Hai să dăm drumul, să vedem ce vom face în ziua de azi și să dăm start. Ok, next. Dăm Swordman, play. De la nivelul 4 și începe lupta. Ok? Super duper Robert în acțiune din Overdrive este pregătit să se lupte. Bam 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 și primește bani, iar acum o să se lupte cu adevărat la nivelul 4. Mamă, dar cât sunt? Se luptă între ei. Ok. Asta trece. Mamă, par mai modelați bine acum. Mi se pare sau... Au, am murit. Ok. Ia de aici. Luați-vă. Ia, în freză. Direct în bot. S-ar putea să fie un joc greu la boss. Am observat că sunt mai mulți boss. Cred că sunt mai mulți. Nu știu. Poate sunt mai mulți sau poate sunt mai mulți, dar sunt mai multe acte. Ceea ce m-ar face să cred că sunt mai mulți boss. Nu? Adică, cine... Au. Ca de obicei. I-am dat replay pentru că nu s-a putut. Ok. Trebuie să am mai multă grijă de data. De ce De ce vreau să dau viteză? Nu înțeleg. Robert. Trebuie să atenți cum sărim. Direct în creier. Dacă n-ai avea și tu ceva să te aperi în jocul ăsta, ar fi super. Dacă ai avea ceva din asta apărător, ce-o fi, că acum există jocuri cu apărare. Dar ce, cred că și pe vremuri nu era? Cred că erau. Sincer să fiu cu voi. Trebuie să am grijă aici. Aici am încurcat-o groaznic. What? Ce m-a atins? Muriți! Caprelor! Luați-vă damage! Ok, se pare că ar trebui să mai fac upgrade. La ăsta ne-am mai făcut upgrade, dar nu știu ce. Nu știu cum am nimerit asta, dar o să o nimeresc și de data aceasta. Și am nimerit-o și dăm damage. Și dăm damage din nou la ăștia. Luați-vă de aici. Haideți, veniți. Bine, pa. Nu mă lași. Aha. Bine, atunci tu rămâi. Am o super duper putere. Vezi, prietene. Nu-mi trebuie. Aha. Bonus. What is that? What the... Nu v-am anunțat, dar în septembrie mi-au fizică. Fizicata să ne... Unde? Ce s-a îngrijat? Da, o să ne-au pisica. Scotișul, dacă... Unde? Hai, om, distruge-i. Mamă, da, ce să distrug dacă nu poți, Robert? În acest joc nimic nu poți să faci. Absolut nimic. Glumesc. Eu sunt joc super tare. Îi recomand. Cumpărați-l în această zi pentru că este aceea zi în care îl joc. V-am spus că fac serie. Credeți că am glumit? Nu, niciodată nu glumesc. De ce faci la finalul nivelului? Fii sincer. Direct la final. Acum, ca să pot să mor. Nu? Prieteni. Nu e așa, prieteni. Ca să mor cât mai repede. Nu ar avea niciun sens, dar mă rog. Vedeți? V-am spus. Am trecut de primul fight. Jocul ăsta devine din ce în ce mai greu. Deja nu vine să cred dacă o să-l termin sau nu. Hai. Încercați să mă omorâți. Fraierilor. Lasă-mă în pace. Lăsați-mă în pace. Nebunilor. Cred că doar așa mă pot apăra. Kung Fu Ninja.
fii gata să fii doborât. Haha, fraiere. Aleu, nu vine să cred. Vine prea greu. Ok. Hai, ia! Nici un pic de damage. Forță! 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 Ia! Aha, frere. Ia, mai încerc o dată. Șpenc. Tu și glonțul tău nu... Nu înțeleg ce se întâmplă, numai că nu m-a atins. Tu să mori, tu să mori. Nu? V-a spus vouă legea că aveți voie să faceți așa ceva. Este teritoriul meu și eu trec de el. Să știți. Este teritoriul meu. Fight. Ok. Aici trebuie să am grijă. Sari. Și pam. Vedeți? Acum am învățat. Am mai învățat. Și acum. Bam. Level 1000. Hai. Domnule boss. Vrei ceva scheme? Ok. Spune că pot să-mi recupere viața. Spune-mi. Se pare că nu. Ok. Haide. Deja mi-e frică. Mi-e frică tare. De aici nu mai sunt boss fight. Nu mai sunt fight. Bine. Cred că o să-mi ia tot clipul. Deja am filmat 7 minute. Prietenilor. Nu cred că mai pot să spun că voi mai rezista mult timp. Ok. Trebuie să am grijă. Hai. Veniți! Trag toți din toate părțile. Nu! Numai singurul care supraviețuiește este Robert. Și sare. Și se apără. Și sare. Și se apără. Și sare. Și se apără. Și sare. Și omoară. Și se apără. Se apără cu toate forțele sale. Nu se apără deloc. Absolut deloc. Nu știe să se apere. Se știe. Se vede pe fața lui că nu știe să se apere. Și îl omoară. Oare Robert va termina lupta? Am terminat nivelul. Nivelul 4 a fost o chinuială totală. Ce-i cu nivelul ăsta? Presupun că 5 e cel mai greu, dar... fight instant. Pam. Dacă e trec eu de asta, hai să vedem off camera, dar nu cred. Nu o să trec off camera, sigur. Dacă tot fac eu scheme în aer, nu trec eu off camera. Nu-i bine. Acest nivel este extrem de greu. Hai, tu să mori. Asta a fost ultimul, simțeam. Ok, nu muri. Trebuie să-ți păstrezi viața pentru finalul nivelului. Dacă mai terminăm, fight. Luați-vă de aici, bătaie direct în gură. V-am spus, am presimțit la nivelul 4 că ăla-i film. Câți mai trag în mine? Acum trag cu arme din astea retale. Din anii 2000. Hai. Asta e un nivel mai greu. Hai, muriți. Boss fight. What is that? Nu! Este boss. Boss fight. Nu știam că o să fie atât de greu un boss. Nu trebuie să bag viteză când trage el.
tragi. Aha, aha, gata. L-am terminat pe boss. Gata, s-a fost tot nivelul? A fost simplu dacă e. Dar nu cred. Na, sigur n-a fost ăsta tot nivelul. Aha, eram sigur că mai dau din ăștia. Pam, ram, pam, pam, pam. Astea n-au ce să-mi fac în general cu pușcă, doar să mă împuște. Asta puțin. Luați-vă în cură. Nu-mi place. Nu-mi place de ăștia care au... Da, și fix mai mulți vin. Devine din ce în ce mai enervant jocul pe parcurs ce joci, nivel 3, 4 e deja horror. Gata, asta a fost la nivelul. Am terminat în acest episod nivelele astea. Nu mai fac, nu mai pot, nu mai sunt bătut. Am fost... se pare că în acest nivel n-a fost chiar atât de greu față de 4. Dar ăsta a fost episodul. Ne vedem data viitoare. Pa!